Bună ziua, dragii mei telespectatori! Bun veniți din nou pe canalul nostru, unde vă aducem cele mai captivante și misterioase povești din România și din întreaga lume. Numele meu este Andrei și astăzi vă voi povesti o întâmplare extraordinară, care va pune sub semnul întrebării tot ceea ce credeați că știți despre limitele realității și despre secretele ascunse ale Carpaților noștri. Ați fost vreodată fascinați de poveștile despre oameni care dispar fără urmă în munți? Ați visat vreodată să descoperiți ce se află dincolo de cele mai îndepărtate vârfuri ale Carpaților, în zonele pe care nicio hartă nu le-a marcat vreodată? Povestea de astăzi este despre un alpinist român care a trăit o experiență care depășește orice imaginație umană. Protagonistul nostru este Vasile Moldovan, un alpinist experimentat din Brașov care în anul 1993 a plecat într-o expediție solitară în munții Bucegi și a dispărut fără urmă timp de 3 decenii. Când s-a întors în 2023, cu aceeași înfățișare tânără de la 28 de ani, povestirile sale despre ce a găsit dincolo de munți au șocat întreaga comunitate științifică românească. Înainte să începem această călătorie extraordinară prin necunoscut, vă rog frumos să apăsați butonul de subscribe și să activați clopotelul pentru notificări. Dacă această poveste incredibilă vă va fascina așa cum m-a fascinat și pe mine, nu uitați să lăsați un like și să distribuiți videoclipul prietenilor voștri care iubesc misterele și aventurile care sfidează logica. În comentarii, vă rog să îmi spuneți din ce țară și din ce oraș ne urmăriți. Mi-ar plăcea foarte mult să știu cât de departe ajung aceste povești extraordinare despre minunile ascunse ale României. Pregătiți-vă pentru o aventură care vă va demonstra că Carpaților noștri ascund secrete de care nici măcar nu îndrăznim să visăm și că limitele dintre realitate și imposibil sunt mult mai fragile decât ne-am fi imaginat vreodată. Pe data de 15 octombrie 1993, Vasile Moldovan, un alpinist în vârstă de 28 de ani din Brașov, și-a luat rămas bun de la soția sa, Elena, și de la fiica lor de 3 ani, Andreea, pentru a pleca într-o expediție solitară în munții Bucegi. Era o excursie pe care o plănuise cu luni în urmă, dorind să exploreze o zonă necunoscută din masivul Omu, despre care auzise legende stranii de la ghizii bătrâni din zonă. Vasile era un alpinist experimentat, cu peste 10 ani de practică în munții românești. Lucra ca instructor la Clubul Alpin din Brașov și participase la numeroase expediții dificile în Carpați, Alpi și chiar în Himalaya. Colegii săi îl considerau unul dintre cei mai prudenți și competenți alpiniști din România, motiv pentru care dispariția sa a fost cu atât mai șocantă. Vasile nu era tipul care să își asume riscuri inutile, povestește prietenul său cel mai bun, Gheorghe Popescu, care de asemenea era alpinist. El planifica totul în cel mai mic detaliu, avea echipament de rezervă pentru echipamentul de rezervă și nu pleca niciodată pe trasee fără să lase instrucțiuni exacte despre unde se îndreaptă și când se întoarce. Planul inițial al lui Vasile era să petreacă 5 zile explorând o vale îngustă și greu accesibilă pe versantul nordic al vârfului Omu, o zonă pe care localnicii o numeau Valea Uitării. Legendele spuneau că în această vale se întâmplau lucruri stranii, oameni care se rătăceau pentru zile întregi fără să-și amintească cum, busole care nu funcționau corect și voci misterioase care te chemau către zone și mai îndepărtate ale muntelui. Mi-a spus că vrea să verifice dacă legendele astea au vreun fundament real, își amintește Elena, soția sa. Era fascinat de poveștile despre anomalii magnetice și despre fenomene inexplicabile din zonă. Credea că poate găsi o explicație științifică pentru toate aceste mistere. În dimineața plecării, Vasile era în formă excelentă și avea echipamentul complet pentru o expediție de 5 zile, cort de iarnă, sac de dormit pentru temperaturi extreme, provizii pentru o săptămână, echipament de alpinism tehnic și un GPS de ultimă generație pentru acea vreme. De asemenea, avea un radiotelefon cu care urma să raporteze zilnic la postul de salvare din Sinaia. Ultima comunicare radio a fost în seara primei zile, pe 15 octombrie la ora 19:30. Totul în regulă. Am ajuns la prima bază. A fost mesajul scurt pe care l-a transmis.
Vremea e bună, vizibilitatea perfectă. Mâine încep să explor valea principală. Să aud de voi mâine seara la aceeași oră. Dar apelul din seara următoare nu a venit niciodată. Pe 17 octombrie, după ce Vasile nu răspundea la apelurile radio și nu se prezentase la punctele de contact prestabilite, Elena a alertat autoritățile. Salvamont Brașov a organizat imediat operațiunea de căutare cea mai comprehensivă din istoria sa până la acea dată. Am mobilizat peste 50 de oameni, povestește capitanul Ion Dumitrescu, care a coordonat operațiunea de salvare. Salvamont, jandarmerii, voluntari din cluburile alpine, chiar și un elicopter al Ministerului de Interne. Am pieptănat literalmente fiecare metru pătrat din zona unde se presupunea că se afla Vasile. Prima zi de căutări a dus la descoperirea cortului lui Vasile, montat regulamentar într-o poiană la aproximativ 800 metri altitudine. Cortul era în stare perfectă. Echipamentul său personal era intact, iar din jurnal reieșea că totul decursese normal în prima zi. Ultima intrare era din seara zilei de 15 octombrie. Vremea excelentă, Valea Uitării, este chiar atât de misterioasă pe cât spuneau legendele. Mâine voi explora partea superioară. Simt că sunt aproape de ceva extraordinar. Ceea ce era cu adevărat tulburător era că toate urmele sale se opreau brusc la aproximativ 2 km de cort, într-o zonă rocosă, fără particularități speciale. Salvatorii au găsit urmele bocancilor săi în pământul moale lângă un pârâu de munte, dar acestea se opreau complet pe o stâncă plată, de parcă ar fi dispărut în aer. Era ca și cum ar fi fost ridicat de pe stâncă de o forță invizibilă, descrie Emil Răducanu, unul dintre salvatorii care au participat la căutări. Urmele erau clare și definite până în acel punct, apoi nimic. Nici măcar o piatră mișcată sau o crăpătură în stâncă unde ar fi putut să cadă. Pur și simplu se opreau. Căutările au continuat timp de 2 săptămâni, extinzându-se pe o rază de peste 20 de kilometri în jurul ultimului punct cunoscut unde fusese văzut Vasile. Au fost verificate toate peșterile din zonă, toate râpele și prăpăstiile, toate căile posibile de evacuare din munți. Elicopterele au survolat regiunea cu aparatură termografică, iar echipele de căutare cu câini au fost aduse din București și Cluj. Rezultatul? Nimic. Vasile Moldovan dispăruse complet, de parcă nu ar fi existat niciodată. După un an de căutări sporadice și de speranță, autorităților au fost nevoite să declare oficial că Vasile Moldovan era dispărut fără urmă, prezumat decedat. Elena a rămas văduvă la vârsta de 27 de ani, cu o fetiță de 3 ani de crescut singură. Nu am acceptat niciodată că ar fi murit, mărturisește Elena. Nu știu de ce, dar aveam sentimentul constant că este în viață undeva, că se va întoarce într-o zi. Era ceva în sufletul meu care refuza să accept că l-am pierdut pentru totdeauna. Dispariția lui Vasile Moldovan a devenit una dintre cele mai mari mistere din istoria alpinismului românesc. De-a lungul anilor au apărut diverse teorii. Unii credeau că a căzut într-o prăpastie ascunsă și nu a fost găsit, alții sugerau că s-a rătăcit și a murit de frig și foame într-o zonă inaccesibilă, iar cei mai imaginativi vorbeau despre fenomene paranormale sau chiar despre răpirea de către extraterestri. Clubul alpin din Brașov a instituit Premiul Vasile Moldovan pentru cercetarea fenomenelor inexplicabile din munții României, iar Valea Uitării a devenit o destinație de pelerinaj pentru alpiniștii care sperau să găsească indicii despre dispariția misterioasă. Dar nimeni nu se aștepta ca, după 3 decenii, Vasile Moldovan să reapară la fel de tânăr ca în ziua în care dispăruse, cu povești care aveau să schimbe pentru totdeauna înțelegerea noastră asupra realității. Pe data de 15 octombrie 2023, exact 30 de ani după dispariție, un grup de tineri alpiniști din Cluj-Napoca explora aceeași zonă din munții Bucegi unde fusese văzut pentru ultima oară Vasile Moldovan. Echipa, condusă de Marius Petrescu, un instructor montan de 26 de ani, se afla în Valea Uitării ca parte dintr-un proiect de documentare a legendelor montane românești. Știam povestea lui Vasile Moldovan și voiam să vedem cu ochii noștri zona unde dispăruse, povestește Marius,
Dar ce am găsit acolo a depășit orice ne-am fi putut imagina. În jurul orei 14:30, în timp ce explorau partea superioară a văii, echipa a observat o siluetă umană care se îndrepta către ei pe o potecă îngustă. La început au crezut că este un alt alpinist, dar pe măsură ce figura se apropia, detaliile deveneau din ce în ce mai neobișnuite. Omul care venea către noi purta echipament de alpinism din anii 90 și părea să aibă în jur de 30 de ani, descrie Anca Georgescu, membră a echipei. Dar cel mai ciudat era că se mișca cu o lejeritate și o încredere care sugerau o cunoaștere perfectă a terenului, de parcă ar fi umblat pe acele poteci toată viața. Când străinul s-a apropiat suficient pentru a putea fi văzut clar, Marius a rămas fără cuvinte. Bărbatul avea exact aceeași înfățișare ca în fotografiile din dosarele Salvamont. Era Vasile Moldovan, dar arăta exact la fel ca în ziua dispariției sale, cu aceleași trăsături tinere și aceeași constituție fizică atletică. "Bună ziua!" a spus bărbatul cu vocea clară și calmă. "Sunt Vasile Moldovan. Cred că m-ați căutat." Prima reacție a echipei a fost de neîncredere și confuzie. Vasile Moldovan ar fi trebuit să aibă 50 și 8 de ani în 2023, nu 28 ca bărbatul care stătea în fața lor. Mai mult, echipamentul său părea nou și în perfectă stare, deși ar fi trebuit să arate ca fiind vechi de 3 decenii. I-am spus că nu este posibil să fie Vasile Moldovan pentru că acesta dispăruse în 1993, povestește Marius. Dar el a început să îmi descrie în detalii perfecte echipamentele și tehnicile de alpinism din acea perioadă, să îmi povestească despre oameni pe care doar adevăratul Vasile i-ar fi putut cunoaște. Cel mai convincing aspect a fost când Vasile a întrebat despre familia sa. "Cum este Elena și Andreea, fetița mea? Ea trebuie să aibă acum în jur de 6-7 ani, nu?" Această întrebare a șocat echipa, pentru că nimeni din afara familiei și a prietenilor apropiați nu știa numele soției și al fiicei dispărutului. Marius a luat decizia de a-l aduce pe misteriosul bărbat la baza Salvamont din Sinaia pentru identificare oficială. Drumul de coborâre a durat 3 ore, timp în care Vasile a povestit despre ultimele sale zile din munte, descriind cu precizie geografică zone din Bucegii pe care echipa tânără nu le cunoștea. Cel mai tulburător aspect era că vorbea despre timpul petrecut în munte, ca și cum ar fi fost doar câteva zile, nu 3 decenii, observă Anca. Pentru el, nu trecuse decât foarte puțin timp de când plecase de acasă. Ajunși la postul Salvamont, capitanul Gheorghe Ionescu, care lucra acolo de 15 ani și cunoștea bine dosarul dispariției, a fost primul care l-a văzut pe Vasile. "Am crezut că văd stafii," mărturisește el. Avea exact aceeași înfățișare ca în fotografiile din dosarele de căutare, dar era imposibil. Am verificat imediat amprentele. Erau identice cu cele din dosarul de dispariție. Testele ADN efectuate de urgență au confirmat ceea ce părea imposibil. Bărbatul era într-adevăr Vasile Moldovan. Dar analizele medicale au relevat ceva și mai șocant. Potrivit testelor biologice, corpul său avea caracteristicile unei persoane de 28 de ani, exact vârsta pe care o avea la dispariție. Toate testele medicale, analiza sângelui, radiografiile osoase, examinarea dentară, totul indica o vârstă biologică de aproximativ 28 de ani, raportează dr. Maria Popescu, medicul care l-a examinat. Nu existau semne de îmbătrânire, degradare celulară sau uzură fizică care să sugereze că ar fi trăit 3 decenii suplimentare. Cel mai emoționant moment a fost când Elena, acum în vârstă de 57 de ani, a fost adusă să își întâlnească soțul. Recunoașterea a fost imediată și reciprocă, dar șocul de a-și vedea soția îmbătrânită cu 30 de ani în timp ce el rămăsese același, l-a tulburat profund pe Vasile. "Pentru mine au trecut doar câteva zile de când am plecat de acasă," a explicat el cu lacrimi în ochi. "Nu înțeleg cum este posibil că Elena și fetița mea să fi îmbătrânit atât. Unde am fost eu în tot acest timp?
Andreea, acum o femeie de 33 de ani, married și cu copii proprii, a avut cea mai dificilă reacție. Pentru ea, întâlnirea cu tatăl său, care arăta cu 5 ani mai tânăr decât ea însăși, a fost o experiență surrealistă și perturbatoare, care a necesitat consiliere psihologică intensivă. Este tatăl meu, îl recunosc, dar în același timp este ca o fantomă din trecut, descrie Andreea. Cum să-i explic copiilor mei că bunicul lor arată mai tânăr decât mama lor? Autoritățile au luat decizia de a clasifica temporar cazul și de a supune pe Vasile unei evaluări psihologice și medicale complete. Povestirile sale despre ce se întâmplase în timpul absenței erau atât de extraordinare încât necesitau investigații amănunțite înainte de a fi făcute publice. Ne aflam în fața unui caz fără precedent în medicina și știința românească, declară profesor dr. Adrian Marinescu, directorul Institutului de Cercetări Medicale din București. Un om care a dispărut timp de 3 decenii și s-a întors cu aceeași vârstă biologică, ridică întrebări fundamentale despre natura timpului, a spațiului și a realității însăși. Prima săptămână după reapariție a fost dedicată testelor intensive și interviurilor detaliate. Vasile și-a păstrat toate amintirile din viața de dinainte de dispariție, recunoștea toate persoanele din fotografiile familiale și putea recita din memorie details despre locuri și evenimente pe care doar adevăratul Vasile le-ar fi putut cunoaște. Dar ceea ce avea să povestească despre experiențele sale din timpul absenței avea să șocheze pe toți cei care aveau să îl audă, punând sub semnul întrebării înțelegerea convențională asupra naturii realității și asupra secretelor ascunse în adâncurile Carpaților români. În săptămâna următoare, reapariției sale miraculoase, Vasile Moldovan a fost supus unei serie intensive de interviuri detaliate, conduse de o echipă interdisciplinară formată din psihologi, medici, fizicieni și specialiști în fenomene inexplicabile. Primele sale descrieri despre experiențele din timpul absenței au fost atât de extraordinare încât au fost necesare multiple sesiuni pentru documentarea completă a relatărilor sale. Pentru mine, dispariția nu a fost o experiență traumatică sau confuză, a început să explice Vasile în primul interviu oficial. Amintea mea este că explodam partea superioară a văii uitării în dimineața zilei de 16 octombrie 1993, când am observat ceva neobișnuit într-o zonă rocosă pe care nu o mai văzusem până atunci. Potrivit relatărilor sale, în timp ce urma cursul unui pârâu de munte care părea să dispară într-o crăpătură din stâncă, Vasile a observat că apa nu se scurgea în subteran, ci părea să treacă printr-un fel de cortină transparentă care distorsiona vederea ca un fel de miraj sau efect optic. Am crezut la început că este un fenomen atmosferic obișnuit. Poate o reflexie cauzată de umiditatea din aer, povestește Vasile. Dar când am încercat să ating această cortină, mâna mea a trecut prin ea ca prin apa și am simțit o senzație de răcoare și furnicături, ca un curent electric foarte slab. Curiozitatea profesională și experiența sa de alpinist l-au determinat să investigheze mai atent fenomenul. A folosit un băț pentru a testa mai întâi cortina, apoi a introdus brațul întreg prin ea. Ceea ce a văzut de cealaltă parte l-a determinat să facă pasul decisiv care avea să-i schimbe complet viața. Prin această barieră transparentă se vedea o continuare a văii, dar peisajul era ușor diferit, descrie Vasile. Vegetația părea mai luxuriantă, aerul era mai clar, iar în depărtare se zăreau forme de relief pe care nu le văzusem pe nicio hartă a Buceghiloier. Era ca și cum priveam într-o versiune paralelă mai frumoasă a aceluiași loc. Decizia de a trece complet prin această poartă a fost luată pe baza instinctului de explorător și a convingerii că se afla în fața unei descoperiri științifice majore. În momentul în care a făcut primul pas complet de cealaltă parte, Vasile a simțit o dezorientare temporară, urmată de o claritate senzorială intensă. Era ca și cum toate simțurile mele deveniseră mai acute, explică el. Puteam să simt mirosurile foarte fin, să aud sunete de la distanțe mari, iar culorile păreau mai intense și mai vibrante. Dar cel mai remarcabil era sentimentul de pace profundă și de energie fizică nelimitată pe care l-am experimentat imediat. Zona în care ajunsese părea să fie aceeași vale a uitării,
dar cu diferențe subtile care o făceau să pară aproape magică. Vegetația era mai bogată și mai variată, includând specii de plante pe care Vasile nu le văzuse niciodată în România. Izvoarele de apă erau mai numeroase și mai cristaline, iar aerul avea o puritate care îi permitea să vadă cu o claritate remarcabilă la distanțe de 10 de kilometri. Prima mea presupunere a fost că descoperisem o vale ascunsă, poate protejată de factori geografici speciali, povestește Vasile. Dar pe măsură ce am început să explorez, am realizat că nu mă aflam într-o simplă zonă geografică, neexplorată. Cel mai șocant aspect a fost descoperirea că, în această realmă alternativă a Carpaților, trăiau ființe inteligente care părea să fie connected cu natura într-un mod pe care oamenii moderni îl pierduse de mult. Aceste ființe, pe care Vasile le descrie ca fiind păzitori ai muntelui, aveau aspect uman, dar cu trăsături ușor diferite, mai înalți, cu mișcări mai grațioase și cu ochii care reflectau o înțelepciune profundă. Nu erau extraterestri sau creaturi fantastice, clarificai Vasile. Erau ființe umane, dar care evoluat diferit, care păstraseră o legătură spirituală și tehnologică cu natura pe care noi am uitat-o cu secole în urmă. Vorbeau română, dar cu un accent arhaic care amintea de limba din timpurile străvechi. Aceste ființe l-au întâmpinat pe Vasile fără surpriză sau neîncredere, ca și cum aștepta sosirea sa. Liderul lor, un bărbat înalt pe nume Dacian, i-a explicat că se afla într-una dintre dimensiunile ascunse ale Carpaților. Spații paralele conectate cu realitatea known prin porți naturale care se opened doar pentru anumite persoane și în anumite momente. Mi-au spus că aceste dimensiuni paralele există de mii de ani în toate marile lanțuri muntoase ale lumii, povestește Vasile. Carpații noștri ascund cel puțin 20 de astfel de realmuri alternative, fiecare cu propriile caracteristici și cu propria comunitate de păzitori. Eu ajunsesem în realmul verde, unul dintre cele mai pașnice și mai welcome pentru vizitatorii din lumea exterioară. Dacian și ceilalți păzitori i-au explicat lui Vasile că timpul funcționează diferit în aceste dimensiuni paralele. O zi petrecută acolo echivalează cu aproximativ un an din timpul normal, dar pentru cei care trăiesc în realmurile alternative, timpul normal pare să se miște într-un ritm accelerat, ca un film trecut cu viteza mare. De aceea pentru mine au trecut doar câteva zile, în timp ce în lumea voastră au trecut 3 decenii, explains Vasile. Am petrecut aproximativ 10 zile în realmul verde, care corespund cu 30 de ani din timpul vostru normal. Aceste revelații inițiale erau doar începutul unor mărturisiri și mai extraordinare despre civilizația avansată pe care o descoperise, despre tehnologiile lor și despre rolul pe care Carpații îl jucau în echilibrul spiritual al planetei. Interviurile aveau să continue săptămâni întregi pentru a documenta complet experiența sa incredibilă. Pe măsură ce interviurile cu Vasile Moldovan au continuat, descrierile sale despre civilizația păzitorilor din realmul verde au devenit din ce în ce mai detailed și mai extraordinare. Potrivit relatărilor sale, comunitatea în care trăise timp de 10 zile, echivalentul a 30 de ani în timpul normal, reprezenta o formă de organizare socială și tehnologică care depășea cu mult nivel de development al societății moderne românești. Primul lucru care m-a impresionat, povestește Vasile, a fost că aceștia oameni trăiau în perfect harmonie cu mediul natural, folosind tehnologii advanced care nu afectau deloc ecological equilibriumul zonei. Casele lor erau integrate în landscape într-un mod care le făcea aproape invisible din distance, dar în același timp ofereau all comfort-urile unei civilizații advanced. Habitatul păzitorilor era construit în primary din materiale naturale care părea să fie processed cu tehnic, unknown în lumea modernă. Stone and wood were treated cu substanțe care le conferau strength extraordinary și resistance la toate weather conditions, iar plantele were modified genetic pentru a oferi food, fiber și building materials. Liderul comunității, Dacian, i-a explicat lui Vasile că păzitorii erau descendants ai unui foarte old Romanian people,
care choice să se retire în aceste parallel dimensions când civilizația modernă a bigând să destroi echilibrul natural al planetei. Am venit aici acum aproape 1000 de ani, explains Dacian, când am realized că developments tehnologice ale omenirii normale will lead către destruction mediului și către losing spiritual connections cu natura. Tehnologia păzitorilor era based pe principii care combinations ancient wisdom cu advanced scientific knowledge. He understood cum să use natural energy fields pentru a create power sources care nu require external fuel, cum să communicate telepathic între them și cum să maintain perfect health prin harmony cu natural rhythms. Nu aveau automobile sau mașini în sensul în care noi le înțelegem, descrie Vasile, dar could create objects care levitat, could produce light fără electricity și could heal most diseases prin combination de herbs, energy healing și sound therapy. Levelul lor de technological advancement era superior nouă, dar completely environment friendly. Cel mai fascinating aspect al society-lor era educational system. Children erau taught not just academic knowledge, dar și cum să development psychic abilities, cum să communicate cu animals și plants, și cum să understand și să manipulate natural energy fields că exist throughout universe. Am văzut copii de 10 ani care could create small objects din thin air, care could heal cuts și bruises prin simple touch și care understood astronomy și mathematics la level care rivaled înțelegerea some university professors din lumea noastră, reports Vasile. Sistemul lor political era based pe council de înțelepți care decisions through consensus, după extensive meditation și consultation cu natural spirits că guide them. Nu existed crime, poverty sau conflict major între members societății, pentru că everyone understood individual role in maintaining harmony of whole community. Conflictele erau resolved through dialogue și spiritual guidance, explains Vasile. Dacă someone acted in ways care disrupted community harmony, they eram helped to understand root causes of their behavior și să develop better ways de expressing themselves. Punishment în sensul nostru traditional nu existed. Most remarkable erau advanced scientific capabilities lor. Păzitorii understood physics și chemistry la level care allowed them să manipulate matter și energy în ways că părea magical pentru someone din outside world. Could create medicines care cured diseases in minutes, could influence weather patterns pentru protection și agricultural purposes, și could even create portals pentru instant travel between different locations. Am văzut cum create o rainstorm pentru a help plants in drought area, describe Vasile. 5 dintre păzitori stood in circle, concentrated energie lor, și in 15 minutes clouds formed și began to rain exactly where needed. Then they stopped rain când soil had received sufficient water. Architecture și art în realmul verde reflected perfect integration between aesthetic beauty și practical functionality. Buildings erau designed să harmonize cu natural landscape, și all artistic creations served purposes care enhanced spiritual și psychological well-being all residents. Every house era designed să maximize natural light și airflow, să protect de severe weather și să create atmosphere care promoted peace și creativity, observes Vasile. Artistic decorations nu erau just ornamental, dar serveau ca focus points pentru meditation și ca aids pentru various spiritual practices. Food production in community era based pe advanced agricultural techniques, care produced abundant crops, fără depleting soil sau requiring chemical fertilizers. Plants erau grown in perfect balance cu natural ecosystems, și garden areas doubled ca recreational spaces și natural laboratories pentru study natural processes. They grew vegetables și fruits care erau more nutritious și flavorful decât anything am văzut în outside world, remembers Vasile. Everything era organic, but yields erau much higher decât conventional farming methods. Și tastul food era so enhanced că eating became a spiritual experience itself. Cel mai profound aspect de păzitorii civilizației era understanding lor despre connection dintre consciousness și physical reality. Ei believed și demonstrated că thoughts și emotions could directly influence physical world
și whole society era organized să support development and type of awareness in all members. Mi-au taught că physical universe este just one layer de reality și că, by understanding cum să harmonize consciousness cu natural energy fields, humans pot achievement capabilities care seem impossible din perspective of conventional science, explains Vasile. These revelations despre advanced civilization hidden in parallel dimension a Carpatzeler were just beginning. Vasile experiences in realmul verde had shown him technologies și spiritual practices care could revolutionize human understanding despre nature de reality și despre potential for human development far beyond anything imagined by contemporary Romanian society. Potrivit mărturisirilor lui Vasile Moldovan, cel mai remarcabil aspect al civilizației păzitorilor din realmul verde era perfect integration between advanced science și spiritual development. În 10 zile petrecute acolo, fusese initiated in knowledge systems care combined physics advanced cu practices spirituale in ways care completely transcended limitation-urile understood modern science. Pe lumea noastră, science și spirituality sunt văzute ca opposite domains, explains Vasile, but in realmul verde, they understood că sunt aspects of same fundamental reality. Their technology was based pe understanding spiritual laws care govern physical universe și all their scientific achievements erau grounded in profound spiritual wisdom. În primul lesson major pe care l-a primit Vasile regarding acest integration a fost în field de healing. Dacian și other păzitori i-au shown că human body era much more than just physical matter. Era complex energy system cu multiple layers de consciousness și spiritual awareness că influenced physical health. Mi-au taught to see human aura, describe Vasile. After 3 zile de training, puteam să observ colored light fields around people care revealed their emotional states, physical health și level de spiritual development. This ability opened complete new perspective asupra human nature. Healing technology in realmul verde was based pe understanding how to harmonize these energy fields prin combination de sound, light, crystal resonance și focused intention. Păzitorii could diagnose și treat most ailments prin direct manipulation of energy patterns, often achieving in minutes what modern medicine requires weeks or months to accomplish. Am văzut healing session where Dacian treated a fracture bone prin placing hands above injured area și singing specific tones pentru 15 minutes. Reports Vasile. X-ray-ul imaginary înainte showed clear break și după session bone was complete healed cu no trace de injury. Patient was moving normal imediat. Beyond medical applications, păzitorii developed advanced understanding despre nature of consciousness itself și how it could be used pentru practical applications. They could achieve telepathic communication over long distances, could access informația stored in natural environment, she could even influence behavior of animals și plants through focused mental energy. Communication system lor era based pe direct mind-to-mind contact, explains Vasile. When community needed to coordinate activities or to share information, they simply tuned in la group consciousness și all knowledge became available la everyone instantaneous, era much more efficient decât any communication technology from outside world. Most impressive technological achievements erau în field de matter manipulation. Păzitorii understood how to reorganize atomic structure of materials through combination de mental focus și understanding natural energy patterns. This allowed them to create tools și objects cu properties care exceeded anything possible with conventional manufacturing. Am văzut demonstration where 5 păzitori created metal tool din simple rocks, described Vasile. They arranged rocks in specific pattern, concentrated energy towards them for about 30 minutes, și gradually rocks transformed in high-quality metal implements. Process looked like magic, but they explained were simply accelerating natural geological processes care normally take millions of years. Agriculture in realmul verde was perfect example the integration between spiritual awareness și scientific knowledge.
Păzitorii could communicate directly cu plants pentru understanding their needs, could influence growth patterns through energy directed către root systems. She could create optimum conditions pentru each type de crop through small-scale weather manipulation. Garden areas erano designed ca living laboratories where păzitorii studied interconnection between all forms de life, observes Vasile. Every plant species era chosen not just pentru practical value, dar pentru how it contributed la overall energy balance of ecosystem. Whole agriculture era oriented către maintaining harmony between human needs și natural environment. Educational system pentru developing these capabilities era comprehensive și progresive. Children erau taught in early age să observe și interact cu energy fields care surround all living things. By adolescence, most young păzitori could perform basic healing, could communicate telepathic cu each other, și understood fundamental principles de matter și energy manipulation. Education nu era based pe memorizing information, explains Vasile. Era focused pe developing direct experience of natural laws care govern universe. Students learned prin experimentation și direct observation until they achieved personal understanding care couldn't be forgotten sau lost. Cel mai advanced păzitori could perform feats care seemed complet impossible din perspective modern physics. Could create temporary portals pentru instant travel between distant locations, could influence gravitational fields pentru achieving limited flight capabilities. She could even manipulate time flow in small areas pentru accelerating or slowing natural processes. Am witnessed demonstration where Dacian created temporal field around dying plant, reports Vasile. Inside infield, time moved much slower, giving plant extended opportunity to heal itself. After 2 hours in normal time, plant had experienced several days the accelerated healing. She was completely restored la perfect health. Perhaps cel mai profound technology was their ability to access what they called universal memory, informational field that contained knowledge despre all events that ever occurred throughout history of Earth. Advanced păzitori could tap în această field pentru retrieving detailed information despre past events, understanding present situations, și even glimpsing probable future developments. Through specialized meditation techniques, could access knowledge about any historical period, any scientific discovery, any natural phenomenon, explains Vasile. Whole păzitori civilization was built by accumulating și sharing knowledge accessed through this universal memory, rather than through external observation alone. These spiritual technologies represented complete revolution in understanding human potential și nature of reality itself. Păzitorii had achieved level de development care integrated highest capabilities de mind și spirit cu practical mastery over physical environment, creating civilization care was both technologically advanced și spiritually enlightened. Pentru Vasile, exposure to these technologies completely changed his understanding despre what era possible pentru human beings și about hidden potential that exists within every person, waiting to be developed through proper training și spiritual development. Una dintre cele mai șocante revelații pe care Vasile Moldovan a primit-o în timpul cât a petrecut în Realmul Verde a fost despre adevărata istorie a dacilor și despre continuitatea civilizației lor într-o formă ascunsă în dimensiunile paralele ale Carpaților. Conform mărturisirilor sale, păzitorii pe care îi întâlnise nu erau o civilizație complet separată, ci descendenții direcți ai dacilor care supraviețuiseră cuceririi romane prin refugierea în aceste realmuri alternative. Dacian, liderul comunității, mi-a explicat că numele său nu era o întâmplare, povestește Vasile. El era descendentul direct al unui grup de nobili și druizi daci care, prevăzând distrugerea iminentă a civilizației lor prin invazia romană, au luat decizia să preserve esențialul culturii și spiritualității dacice prin migrarea către dimensiunile ascunse din Carpați. Potrivit relatărilor primite de Vasile în anul 106 Sedo în Cremucunda, în timp ce Decebal și războinicii săi luptau bătălia finală cu legiunile lui Traian, un grup secret de păzitori spirituali ai civilizației dacice pregătise deja refugii speciale în dimensiuni paralele.
Aceștia înțelepți bărbați și femei înțelegeau tehnologiile spirituale avansate care le permiteau să acceseze realități alternative care existau în același spațiu geografic, dar la frecvențe vibraționale diferite. Migrația către aceste dimensiuni alternative nu era o fugă lașă, clarifică Vasile. Era o decizie strategică de a preserva cele mai valoroase aspecte ale cunoașterii dacice pentru generațiile viitoare. Știau că ocupația romană se va încheia în cele din urmă, dar înțelegeau și că moștenirea spirituală a poporului dac era prea importantă pentru a fi pierdută pentru totdeauna. Procesul de migrare către realmul paralel era complex și necesita pregătire spirituală avansată. Doar cei care atingeau nivele specifice de dezvoltare spirituală puteau să treacă cu succes între dimensiuni. Acest proces de selecție asigura că doar cei mai dedicați custozi ai înțelepciunii dacice puteau să facă tranziția. Mi-au arătat texte antice care describeau procesul de migrație, raportează Vasile. Necesita ani de pregătire prin practici speciale de meditație, modificări alimentare pentru ajustarea frecvenței vibraționale a corpului și inițieri ceremoniale care deschideau conștiința la percepția realităților alternative. În dimensiunile ascunse ale Carpaților, acești refugiați daci au establișat comunități care au preservat și dezvoltat sistemele originale de cunoaștere dacică. Liberi de limitările persecuției fizice și opresiunii culturale romane, puteau continua să dezvolte tehnologiile spirituale și științele avansate, care fuseseră caracteristicile civilizației dacice originale. Cultura dacică, în forma originală, era mult mai avansată decât recogni istoricii, explică Vasile. Aveau înțelegere sofisticată despre sistemele energetice naturale, despre conștiință și realitate și despre tehnologii sustenabile care nu damage mediul. Toată această cunoaștere a fost preservată și enhanced în comunitățile ascunse. De-a lungul secolelor, acești descendenți daci au menținut conexiunea cu evenimentele din lumea exterioară prin diverse mijloace. Continuau să monitorizeze dezvoltarea culturii românești și ocazional ofereau guidance și asistență prin intervenții subtile când poporul român se confrunta cu crize majore sau challenges. În timpul invaziilor mongole, ocupațiilor otomane și altor perioade de instabilitate politică, dacii ascunși help comunități românești prin sharing, cunoaștere despre strategii defensive, tehnici de healing și modalități pentru preserving tradițiile culturale, revelează Vasile. Cel mai remarcabil era că aceste comunități ascunse mențin recorduri detaliate despre întreaga istorie a poporului român, dintr-o perspectivă care mergea far beyond anything preserved în documentele istorice convenționale. Înțelegeau conexiuni și patterns în developmentul românesc, care explicau multe evenimente istorice aparent random. Mi-au arătat cărți care conțineau genealogii complete ale celor mai importante familii românești de-a lungul secolelor, detalii despre evenimente istorice uitate și explicații pentru tradițiile culturale care părea să vină din nimic, descrie Vasile. Mult din ceea ce consider folclor românesc actually origine în cunoașterea dacică ascunsă care a fost passed down prin generații prin tradiții orale. Conexiunea între comunitățile dacice ascunse și poporul român nu era doar istorică. Era o relație ongoing care continua în timpurile prezente. Păzitorii mențin sistem pentru identificarea indivizilor din lumea exterioară care aveau sensibilitatea spirituală apropiată să benefit din contactul cu cunoașterea dacică. Au explicat că persoane ca mine, care accidentally discovered portals în dimensiuni ascunse, nu erau chosen random, revelează Vasile. Era rezultatul pregătirii spirituale care putea să ocur pe parcursul unei lifetime sau even multiple lifetimes, până când individual develop necessary level de awareness să successfully interact cu realități alternative. Procesul de selecție pentru contact cu dacii ascunși era bazat pe combination de factors. Heritage genetic, care link individual la original Dacian bloodlines, dezvoltare spirituală achieved prin life experiences și current spiritual needs, atât ale individualului cât și ale comunității românești mai mari din care face parte. În cazul meu,
Au said că pregătirea spirituală had been occurring throughout întreaga mea viață ca alpinist, explică Vasile. Contact cu mediul natural în munți, development de discipline fizică și mentală și an de experiencing awe și wonder în fața frumuseții naturale. Toate acestea prepared conștiința mea pentru encountering hidden realities. Comunitățile dacice ascunse erau organized around multiple roles specializate pentru maintain și developing diferite aspects de preserved knowledge. Some focused pe dezvoltarea spirituală și consciousness research, altele specialized in natural sciences și sustainable technologies, și still other mențin historical records și cultural traditions. Fiecare comunitate din dimensiunile ascunse avea specific function în larger network, continues Vasile. Realmul verde, unde am fost hosted, specialized în includerea harmony between human consciousness și natural environment. Other realms focus pe advanced healing technologies, pe astronomy și cosmic understanding, sau pe preservation cultural artifacts și knowledge. Cel mai important aspect era că toate aceste comunități dacice ascunse work împreună ca unified civilization, care maintain overall responsabilitatea pentru guidance și protection spiritual, dezvoltarea poporului român, și pentru preservation spiritual heritage of Carpathian region. Mi-au explicat că munții Carpați sunt unul dintre cel mai importante spiritual center ale planetei, concluziona Vasile, și că dacii ascunși serveau ca gardian al acestei sacred geography pentru toate peoples care trăiesc în această regiune. Responsabilitatea lor extends far beyond just preserving Dacian culture, includes protecting spiritual well-being al entire Central și Eastern European peoples. Pe măsură ce timpul petrecut de Vasile în realmul verde se apropia de sfârșit, păzitorii dacici i-au revelat adevăratul scop al prezejării sale în dimensiunea lor paralelă. Nu era o întâmplare că descoperise portalul în acel moment specific din istorie. Venirea sa fusese anticipated și pregătită de decenii pentru a coincide cu o perioadă crucială pentru viitorul poporului român și al întregii Europe de Est. Dacian mi-a explicat că anul 1993 marcase începutul unei perioade de transformare profundă pentru România și pentru întreaga regiune, povestește Vasile. Căderea comunismului, integrarea europeană și globalizarea rapidly, care urma să se produce în următoarele decades, created both opportunities și threats pentru spiritual development al poporului român. Misiunea pentru care fusese ales Vasile era să serve ca first official ambasador între comunitățile dacice ascunse și lumea modernă românească. After centuries de maintaining complete secrecy, păzitorii decided că time had come să establish direct contact cu outside world pentru providing guidance și assistance in navigating challenges din modern era. Mi-au încredințat cunoaștere și responsibilities care erau both honor și burden foarte mare, mărturisește Vasile. Aveam să fiu primul om din lumea modernă care să share official knowledge despre existența civilizationului dacic ascuns și să help creating bridges between ancient wisdom și contemporary society. Pregătirea pentru această misiune involved intensive education în toate aspectele filosofiului și knowledge sistemurilor dacice. Vasile was taught advanced healing techniques, methods pentru accessing universal memory, principles de sustainable technology și, most importantly, guidelines pentru responsible sharing de sensitive spiritual knowledge cu outside world. Cele mai importante lessons were despre cum să determini cine este ready să receive această knowledge și cum să protect both individual și community din potential harmful effects de premature exposure la advanced spiritual technologies, explain Vasile. Durante final weeks în realmul verde, Vasile received detailed instructions despre how să proceed după returnul său la normal timeline. Aveam să test individual acceptance de uncommon knowledge prin gradually sharing portions de experiența sa, beginning cu close family și trusted friends, și expanding circle doar câtă vreme responses erau pozitive și constructive. Mi-au warning că majority de people din outside world are not be ready să accept full reality de ceea ce experience în hidden dimension, revelează Vasile.
Part de mea mission era să identificate individuals care had potential pentru deeper spiritual development și să offer them opportunities pentru gradually expanding their consciousness. De asemenea, was given specific instructions despre identifying other individuals care might be able to access hidden dimensions și about helping them să prepare pentru asemenea experiences. Păzitorii explained că era beginning the longer process către establishing regular contact între civilizations hidden și modern Romanian communities. Goalul lor nu era să remaining in secrecy forever, clarifies Vasile. Era să gradually preparing outside world pentru accepting existence de advanced spiritual technologies și pentru understanding că reality includes much more dimensions decât most people realize. Procesul de preparing pentru return la normal timeline involved careful adjustment de consciousness pentru dealing cu dramatic differences between peaceful, harmonious environment de realmul verde și chaotic, conflicted nature de contemporary society. Mi-au taught techniques pentru maintaining spiritual balance în face de negative energie că would inevitably encounter an outside world, describe Vasile. Also learn cum să protect spiritual insights găsite în hidden dimension, din being diminished sau distorted by skepticism și materialism care domnat modern thinking. Most challenging aspect de preparation era emotional accepting, the fact că would be separated din family pentru 30 years de their time, while only 10 days passed pentru el. Păzitorii help him understand că această suffering era necessary part de mission și că reunification cu family would be essential pentru demonstrating power, de love, pentru transcending time și space limitations. Mi-au assure că Elena și Andrea would be spiritually prepared pentru meu return, explained Vasile. Both of them had inherited spiritual sensitivity din Dacian bloodlines, și during years de meu absence would unconsciously receive guidance, care would help them să understand și să accept ceea ce had happened când I finally returned. Actual process de leaving realmul verde involved elaborate ceremony, care ensured că Vasile would maintain connection cu hidden community while living an outside world. El received a special amulet created din Dacian sacred materials care would serve ca communication device și protection charm. Ceremony involved whole community gathering pentru blessing my mission și pentru establishing permanent spiritual bond, care would allow me to receive guidance și să communicate results de my work back la păzitori, describe Vasile. Cel mai emoțional moment al departure was when Dacian personally blessed mission lui Vasile și offered him prophecy about future success de his efforts. Mi-a said că workul meu would eventually result in establishing formal diplomatic relationships între hidden Dacian communities și Romanian government, leading către new era de cooperation între ancient wisdom și modern society. Journey back prin portal către normal dimension era much different decât original transition. Instead de accidental discovery, era controlled process care required specific mental preparation și precise timing să ensure return la exact location și moment predetermined by păzitorii. When stepped through portal pentru ultima oară, remember Vasile, simțit wave de sadness la leaving such beautiful și peaceful place, that also excitement about beginning important work care would benefit both worlds. Return la normal timeline brought immediate shock de realizing că 30 years had passed in outside world. But Păzitori had prepared him pentru this adjustment, și he quickly focused pe beginning his mission rather than dwelling pe temporal displacement. Prima oară când văzut Elena îmbătrânit cu 30 years while I remained young was devastating, admits Vasile. But knew că emotional impact era part de test pentru determining dacă eram truly committed la mission care received din păzitorii. Vasile's return marked începutul unei new era în relationships dintre ancient Dacian civilization și modern Romanian people. His stories despre hidden communities and parallel dimensions of Carpați would begin to attract attention din scientific, spiritual și government communities, setting stage pentru unprecedented cooperation între wisdom ancient și contemporary technologies. Most important aspect de mea mission, concludes Vasil,
era să demonstreze că reality includes much more possibilities decât conventional thinking allows, și că Romanian people have access la extraordinary spiritual heritage care can guide them către better future pentru all humanity. În săptămânile care au urmat confirmării identity-ului lui Vasile Moldovan și validării medicale a tinereții sale biologice extraordinare, revelațiile sale despre civilizația dacică ascunsă au început să atrapă atenția celor mai importanți oameni de știință din România. Ceea ce inițial fusese tratat ca un caz medical și psychological fascinating s-a transformat rapid în cel mai provocator challenge pentru înțelegerea științifică contemporană despre natura realității. Profesor dr. Adrian Marinescu de la Institutul de Fizică Nucleară din Măgurele a fost primul care a recognized significantul extraordinary al claimsurilor lui Vasile. Nu puteam să ignor evidence medical că acest om really avea biological age de 28 de ani după că disappeared pentru 30 years, explică el. This raised fundamental questions despre our understanding the time, space și nature the consciousness itself. Și o comitie interdisciplinary format din fizicieni, biologi, psihologi și antropologi a fost establishat pentru investigate în detail toate aspects ale experience lui Vasile. Leading figures din această comitie included Professor Dr. Maria Popescu din Research in Consciousness Studies, Professor Dr. Gheorghe Ionescu, specialist în quantum physics, și Professor Dr. Elena Georgescu din Folklore și Cultural Anthropology. Prima noastră approach era să asume că claims ale lui Vasile were either hallucinations resulted din psychological trauma sau elaborate hoax, admits Professor Dr. Popescu. But pe măsură ce testing proceeded și evidence accumulated, became increasingly clear că we're dealing cu phenomenon care couldn't be explained through conventional scientific frameworks. Medical testing continued to support Vasile's claims despre nature de his experience. Toate cellular analysis, neurological examinations și psychological evaluations confirmed că his body și mind indeed experienced only 10 days de-aging, în perioada când 30 years passed în normal timeline. Cel mai surprising aspect era că memory formation patterns in his brain showed characteristics consistent cu 10 days de intense experience rather decât 30 years de normal living, reports Dr. Popescu. Neurological evidence supported his claim that time experienced differed in whatever environment had been during absence. Quantum physicists in committee begun to investigate theoretical possibilities pentru existence de parallel dimensions sau alternate time streams care might exist in same geographical space la different vibrational frequencies. Professor Dr. Ionescu, lead research team care studied unor anomalies in electromagnetic fields în area unde Vasile claimed to had discovered portal, discovered some fascinating irregularities in normal electromagnetic patterns in Upper Valea Uitării, revelează Professor Dr. Ionescu. These anomalies couldn't be explained through conventional geophysical processes. She showed characteristics care were consistent cu theoretical predictions pentru dimensional intersection points. Geographic analysis the area involved intensive mapping using most advanced technology available. Satellites, ground-penetrating radar și sophisticated electromagnetic surveying equipment were deployed pentru searching pentru any physical evidence care might support claims despre portal existence, găsit area specific where electromagnetic readings devenit highly irregular și where normal navigation equipment frequently malfunction, reports head surveyor Ing. Tudor Popescu. Equipment dysfunction patterns exactly match descriptions provided by Vasile regarding location where he claims a discovered entrance in hidden dimension. Most intriguing development came când research team attempt să replicate Vasile's experience prin sending volunteer investigatori in same area cu instructions to search pentru portal. 3 separate expeditions were conducted, each cu different team compositions și approaches. In third expedition, one team member, Dr. Ana Georgescu, report brief experience care seemed consistent cu Vasile's descriptions, reveals Professor Dr. Ionescu. Pentru aproximativ 15 minutes, she claimed to had perceived different landscape overlap cu normal terrain,
dar was unable to access alternate dimension completely. Psychological analysis de Vasile's accounts provided another layer de supporting evidence. Expert in narrative psychology și false memory research found că structure și consistency de his stories showed characteristics de genuine memory, rather than constructed fantasy sau delusion. Analysis de thousands de details in Vasile's accounts revealed level de internal consistency și logical coherence, care would be virtually impossible to maintain dacă we're dealing cu fabricated stories, explains Professor Dr. Elena Radu, specialist in memory research. His descriptions showed all markers de authentic, recalled experience. Cultural anthropologists and research team began to investigate folklore traditions și historical accounts care might provide context pentru claims despre hidden Dacian communities. Discoveries in acest field proved surprisingly supportive, found numerous references in medieval documents și folk traditions către hidden people, in Carpați who possession advanced knowledge și who occasionally interaction cu outside world, reports Professor Dr. Georgescu. Many de aceste accounts included details care remarkably consistent cu Vasile's descriptions. Archaeological research in area also revealed anomalies care supported possibility că advanced civilizations might have existed in region in past. Several archaeological sites in Upper Carpaths showed construction techniques și artifacts care were difficult to explain through conventional understanding despre ancient European civilizations. Discovered foundations de structures care showed construction sophistication care exceeded anything known dintre Dacian civilization din historical period, explains archaeologist Professor Dr. Radu Florescu. Some de aceste sites also showed electromagnetic anomalies, similar la those found in Valea Uitării. Perhaps most significant development was establishing the communication protocol Q, whatever intelligence might exist in hidden dimensions. Following instructions provided by Vasile, research team began to use specific meditation techniques și consciousness expansion practices pentru attempt direct communication. After several months de consistent practice, multiple team members reported receiving clear mental impressions care seemed to originate din external source, admits Professor Dr. Popescu. These communications provided information despre scientific principles și spiritual practices care were beyond normal knowledge base to team members. Government reaction to these scientific developments was initially cautious, but gradually became more supportive. Ministry de Education și Research provided increased funding pentru continuing investigations și several international research institutions expressed interest in collaboration. Recognized că dacă research confirmed even partial validity de Vasile's claims would represent most important scientific discovery in modern Romanian history, declares government representative. Most promising aspect de scientific investigation era development de practical applications based pe knowledge alleged received din hidden civilizations. Research team begun to experiment cu healing techniques, sustainable energy sources, și consciousness enhancement methods described by Vasile. Early results suggested că some de aceste practices showed measurable effects care couldn't be explained through conventional science, dar which produced beneficial results pentru human health și environmental harmony, reports Professor Dr. Marinescu. By end the first year the scientific investigation, research committee reached conclusion că Vasile's claims deserved serious scientific attention și continued research rather than dismissal ca hoax sau psychological disturbance. Evidence accumulated suggested că Romania might indeed have access la extraordinary knowledge. Resources care could revolutionize understanding despre reality itself. Most important realization era că universe might include aspects de reality care are accessible prin consciousness rather than just through physical investigation, concludes Professor Dr. Popescu. Vasile's experience opened new frontiers pentru scientific exploration care could fundamentally transform human understanding despre nature, the existence itself.
Pe măsură ce vestea despre experiența extraordinară a lui Vasile Moldovan se răspândea în comunitatea științifică și spirituală din România, viața sa personală și cea a familiei sale se transforma radical. Reîntoarcerea la o realitate în care 30 de ani trecuseră într-un moment, pentru el crea challenges unique, care necesitau adjustment profund la multiple levels ale existenței. Cea mai dificilă adaptare era relationship-ul cu familia sa. Elena, care aged din young woman de 27 ani în mature woman de 57, struggled să accepte că husbandul ei beloved remained exactly same young man pe care îl left în 1993. Physical attraction, emotional connection și practical daily life, toate needed să be renegotiated in circumstances care nu aveau precedent în human experience. Era ca living cu ghost din propriul meu past, mărturisește Elena. Loved him just as much ca înainte, dar era tulburător să fiu married cu someone care looked younger decât daughter mea. Neighbors și friends didn't know cum să react către situation. She sometimes felt like era living in science fiction story. Andrea, care now era adult woman cu propriul ei family, faced challenge de dezvoltarea relationship cu father, care era pentru all practical purposes mai tânăr decât ea. Era psychological adjustment extraordinar difficult, admite ea. How do you relate la parent care missed your entire childhood și adult development și who now looks like could be your younger brother? Vasile himself struggled with guilt și confusion regarding temporal displacement see happened la family. Missed 30 years the daughter growing up, the Elena aging și struggling to raise child alone, the all-important moment in their lives, explică el cu obvious emotion. No amount the explanation despre mission importance could completely alleviate pain to realizing că my adventure cost them so much. Practical challenges were numerous. Vasile's legal status needed to be restored, financial affairs needed to be reorganized, și his professional qualifications needed to be updated pentru contemporary mountaineering și outdoor recreation industry, care had changed significantly during his absence. Technological advances in mountaineering equipment, safety protocols și communication systems during 30-year absence meant că needed virtually complete retraining pentru operating in contemporary alpinist environment, explains Vasile. But most significant challenge era fulfilling mission care received din hidden Dacian communities. Responsibility to share knowledge despre spiritual technologies și advanced understanding the reality created moral obligation care sometimes conflict cu personal desires pentru quiet family life. Constantly felt pulled între desire pentru normal life cu family și duty către păzitori care trusted me cu sensitive knowledge care could benefit entire Romanian people, describes Vasile. Resolution began să come prin formation de small community de individuals care shared interest in developing spiritual consciousness și exploring practical applications de knowledge care received din realmul verde. Several scientists din research committee, along with family members și interested friends, began to meet regularly pentru study și practice techniques că learned about. Realized că couldn't fulfill mission alone, explains Vasile. Need supportive community to people care, shared commitment la developing advanced spiritual capabilities, și care could help integrating ancient wisdom cu contemporary Romanian life. While this community gradually expanded to include individuals din diverse backgrounds care had been attracted către story despre hidden civilizations in Carpați. Artists, healers, environmentalists, researchers și spiritual seekers begun to gather around Vasile pentru learning about Dacian wisdom și pentru developing practical ways de applying această knowledge in modern context. Community development era organic process, observes Elena, care gradually became integral parte pentru supporting group. People care were drawn către these ideas created natural support network care helped all the noi to navigate unprecedented challenges the situation. Most exciting development era că several community members begun to exhibit abilities similar la those că Vasile had learned in hidden dimension.
Through consistent practice the meditation techniques, energy healing methods, și consciousness expansion exercises, group members achieved measurable improvements in health, creativity, și spiritual awareness. Within 2 years, we had small but dedicated community the people care, could demonstrate real abilities in healing, telepathic communication, și even limited clairvoyance, reports Vasile. This provided confirmation that knowledge in hidden civilization was practically applicable și could be learned by others. Community's activities expanded to include teaching workshops pentru broader Romanian public, research projects in collaboration cu scientific institutions, și environmental restoration work based pe sustainable practices learned din păzitori. Group began to attract international attention din spiritual communities și alternative science researchers. Our community became model pentru integration de ancient spiritual wisdom cu contemporary scientific research, explains community coordinator Maria Popescu, no relation la scientist. Demonstrated that Româna people have access la extraordinary spiritual heritage care can be developed for benefit the entire society. Family relationships gradually healed și transformed prin involvement in community activities. Elena discovered that she had natural abilities pentru energy healing, și Andrea found that she inherited spiritual sensitivity care allowed her to benefit din teachings about Dacian wisdom. Working together in spiritual community gave us new foundation pentru family relationships, observes Elena. Rather than focusing pe unusual circumstances despre Vasile's return, we focused pe shared mission de developing beneficial capabilities pentru ourselves și pentru others. Most important aspect de community development era creation de connections cu other individuals throughout Romania care had similar experiences or spiritual interests. Network began to form cu people din all regions the country care had encountered unusual phenomena în Carpați sau care had inherited traditional knowledge about spiritual practices. Discovered că Romania has hundreds de people care have some level de experience cu phenomena similar la mine, revelează Vasile. Many have family traditions despre hidden people in mountains. Some have direct personal experiences cu unusual dimensions, și others simply have strong intuitive knowledge despre spiritual realities. Community's influence began to extend in academic, government, și religious institutions prin members care worked in these areas. Quiet but persistent interest in understanding și developing spiritual technologies began to spread throughout Romanian society. Rather than creating dramatic public sensation, community approach was to gradually introduce concepts și demonstrate practical benefits, explains community leader Dr. Ana Georgescu, care became expert in teaching healing techniques learned din hidden civilization. By 5th year după Vasile's return, community had grown to include over 200 active members. She had established formal connections cu research institutions, cultural organizations, și environmental groups throughout Romania. Impact upon Romanian spiritual development began to be measurable și sustainable. Our community demonstrates that ancient wisdom can be successfully integrated cu contemporary life, pentru practical benefits care improve health, relationships, și harmony cu natural environment, concludes Vasile. This gradual approach ensures that knowledge din hidden civilizations will be preserved și developed responsibly pentru future generations of Romanian people. In la 10 ani după reapariția sa miraculoasă din realmul verde, Vasile Moldovan a devenit una dintre figurile cele mai respectate în emergenta Romanian spiritual renaissance, care se dezvoltase în jurul knowledge-ului primit din civilizația dacică ascunsă. La vârsta biologică de încă 28 de ani, el servea acum ca official ambasador între lumea modernă și hidden communities din parallel dimensions ale Carpaților. Comunitatea pe care o fondase crescuse să includă peste 1000 de membri activi din întreaga România și several țări vecine. Centers pentru studii și practici de Dacian Spiritual Technologies fuseseră established în București, Cluj-Napoca, Brașov și Timișoara, fiecare specialized in different aspects de ancient knowledge.
healing arts, sustainable technology, consciousness development și environmental harmony. Cea mai satisfying aspect de work-ul nostru, reflectează Vasile în recent interview, era că am demonstrat că Romanian people really do have access la extraordinary spiritual heritage care poate să transform both individual lives și entire communities pentru better. Hidden Dacian civilization weren't just fascinating historical curiosity. Era o active resource pentru contemporary development. Government recognition the community's work gradually increased over years. Ministry de Environment adopted several sustainable technology practices based pe principles learned din păzitori. Ministry de Health began to study healing techniques demonstrated by community members și să explore integration acestora în national healthcare systems. Most important breakthrough came când Ministry de Education approved inclusion de basic spiritual awareness training în optional curricula pentru Romanian schools, anunță Community Coordinator Dr. Ana Georgescu. This ensures that future generations will grow up cu understanding că reality includes dimensions beyond immediate physical perception. International attention către Romanian spiritual community continued to expand. Research collaborations were established cu universities in Germany, United States și Japan pentru studying consciousness enhancement techniques, subtle energy fields și practical applications de telepathic communication. Romania a devenit recognized internationally ca a leading center pentru research in advanced spiritual technologies, observes Professor Dr. Adrian Marinescu. Knowledge originated in hidden Dacian communities was proving to have universal applications care could benefit people in all cultural backgrounds. Cel mai extraordinary development era că several community members had successfully accessed other hidden dimensions in Carpați beyond original Realmul Verde, unde Vasile had his experience. These explorations revealed că extensive network de parallel civilizations existed throughout Carpathian mountain range. Fiecare cu specialized knowledge și capabilities now have contact cu 6 different hidden communities, revelează Vasile. Each specializat in different aspects de advanced spiritual science, one focused pe healing technologies, another pe weather și climate harmony, another pe communication cu animal și plant consciousness, și others pe time travel research și interdimensional transportation. Perhaps most promising development era emergence, the young Romanian people care demonstrated natural abilities pentru accessing hidden dimensions without requiring extended preparation sau accidental discovery. Children și teenagers cu Dacian genetic heritage begun să exhibit spontaneous psychic abilities și intuitive knowledge despre spiritual technologies. We're seeing emergence the new generation de Romanian people care-born cu already activated spiritual capabilities, observes Elena Moldovan, care now served a specialized counselor pentru these gifted youth și their families. These young people represent natural evolution to human consciousness care was predicted by hidden Dacian communities. Plans pentru future development included establishment de formal diplomatic relationships între Romanian government și hidden Dacian civilization, creation the International Research Institute pentru studying parallel dimension technologies și development the comprehensive educational curriculum pentru training people in advanced spiritual sciences. Goal era să transform România într-unul dintre leading spiritual și technological centers in world, explains Vasile. Hidden Dacian communities have knowledge care could solve most pressing problems facing contemporary human civilization: environmental damage, resource depletion, conflict resolution, și spiritual disconnection. Most challenging aspect the future planning era, maintaining balance entre sharing beneficial knowledge și protecting sensitive information din possible misuse. Not all aspects de Dacian technology were considered safe pentru immediate public release, particularly those involving weather manipulation, mind control capabilities, și advanced energy systems. Păzitorii emphasized că wisdom must be accompanied by spiritual maturity, warns Vasile. Technology without spiritual development poate să create more problems decât solutions.
Our responsibility era să ensure că people who receive advanced knowledge also develop ethical understanding și emotional stability needed to use such capabilities responsibly. Family life pentru Vasile și Elena had achieved new harmony prin shared involvement in spiritual community și in raising spiritual awareness in broader Romanian society. Elena's natural healing abilities had developed remarkably. She now taught workshops pentru hundreds de students each year. My relationship cu Vasile evolved beyond traditional marriage into a spiritual partnership dedicated to serving higher purposes, describes Elena. Rather than being obstacle a supranormal life, his experience cu hidden civilization became foundation pentru much more meaningful existence pentru both de noi. Andrea's grandchildren also became involved in community's educational programs, providing example pentru how spiritual development could be integrated cu contemporary family life și professional responsibilities. Most important lesson pentru my children, observes Andrea, era că world includes much more possibilities decât conventional education teaches și că they have inheritance de spiritual capabilities care can be developed pentru creating better life pentru themselves și pentru others. Research programs initiated by Romanian spiritual community begun să attract significant international funding pentru continued development. European Union, United Nations Educational Organization și several private foundations provided support pentru establishing Romania ca International Center pentru Consciousness Research și Spiritual Technology Development. Recognition că Romanian approach către spiritual development was producing measurable benefits led către increasing support din international scientific și cultural communities, reports Professor Dr. Popescu. Romania was becoming model pentru how ancient wisdom could be responsibly integrated to contemporary technology pentru solving modern problems. Looking towards future, Vasile envisioned Romania serving a bridge entre hidden spiritual civilizations și mainstream international community, gradually introducing advanced consciousness technologies pentru benefit the entire human species. Mission care received din hidden Dacian communities was never intended to be limited la Romania alone, concludes Vasile. Goal era să help human civilization overall dezvoltarea towards higher level de spiritual și technological integration. Romania was chosen ca starting point pentru this transformation because the strong spiritual heritage și because the geographic position in one the most spiritually active regions on planet. Pe măsură ce looking back asupra 10 years since return din realmul verde, Vasile reflected in closing interview, realized că disappearance in 1993 wasn't tragedy sau loss, era preparation pentru most important work in my life. Every challenge faced by family, every difficulty in adapting la changed world, every struggle in sharing knowledge cu skeptical audiences, tot were necessary steps către fulfilling destiny care begun când stepped through that mysterious portal în Valea Uitării. Today, Romania stands pe threshold de spiritual renaissance care will transform not just our country, dar will contribute la healing și evolution the entire human civilization. Secrets of Carpați are no longer hidden, they are becoming foundation pentru new era de human development, care will benefit all people who are ready to embrace larger vision de reality și de human potential. Ciao!